Coaliția pentru Familie nu se transformă în partid politic. Andrei Manea, unul dintre liderii coaliției, afirmă că nu știe cine sunt cei care au lansat această inițiativă. După finalizarea scrutinului din weekend, Comitetul Creștin-Ortodox Român din Cluj-Napoca cerea crearea primului partid creștin. Pentru toți cei care priviți înlăcrimați la referendum și nu înțelegeți, astăzi s-a născut primul vostru partid creștin și democrat autentic din România cu o susținere de 20%. Se arată în postarea de pe pagina oficială acestui comitet, care a lansat și o petiție pentru transformarea Coaliției pentru Familie în partid. Inițiativa nu vine însă de la ONG, ci de la un anume Daniel Augustin, pe care cei care au fost în Comitetul Național de Coordonare a Referendumului din partea Coaliției nu îl cunosc. Întrebați-i pe ei, poate cu ocazia asta habar n-am atât și eu. Pe ei vorbim de cine? Nu știu. M-ați întrebat dumneavoastră că ați văzut o petiție, nu? Sau? Da, este o petiție pe petiție online și este semnată de un domn Daniel Augustin. Știm, n-am auzit niciodată de acest domn Daniel Augustin. E o platformă care probabil poate să pună oricine, orice acolo. Dar în cadrul coaliției dumneavoastră nu ați auzit de o astfel de inițiativă care ar vrea ca... Dacă auzeam, vă spuneam și probabil că se făcea și public pe canalele oficiale de comunicare. Adică nu cred că vreodată s-a pus problema de așa ceva și nici nu cred că vreodată s-a comunicat așa ceva. Comitetul Național de Coordonare a Referendumului din cadrul Coaliției pentru Familie s-a dizolvat în 8 octombrie.